Salutare și bine v-am găsit la a doua filmare, la a doua emisiune din Gătește Terapeutic. Mulțumesc pentru comenturile și mesajele din privat, pentru sugestii. Un lucru vreau să-l menționez de la început: nu îmi doresc să fac filmări foarte lungi. Din acest motiv nu pot acoperi toată informația care ar fi necesară, de la rețetă la rețetă, cu tot felul de aspecte pro și contra. Și aici mă refer la mâncatul picant, de exemplu. Unii nu pot mânca sau e contraindicat, dar voi încerca să acopăr cât pot eu de mult și să nu uit că, când ești cu camera pe tine, mai apar și emoții. În al doilea rând, pentru Teo, care mi-a sugerat să port bonetă, nu mă reprezintă. Boneta nu mă face nici mai bun, nici mai puțin bun. Voi încerca să schimb mediul filmărilor cât pot de des, să merg și prin vizite pe la prieteni, pe la anumite persoane din media, dar toate în timp. Iar din punct de vedere informațional al terapiei aplicate în arta de a găti, la fel, fiind timpul scurt, nu pot spune foarte multe, dar încetul cu încetul, puțin câte puțin, voi introduce cam tot ce știu eu și din toată experiența mea la fiecare filmare. Cum mi-a venit ideea de a implica o stare interioară, o stare spirituală în actul gătitului? Eu am practicat și practic în continuare destul de multe terapii și prin toate cercurile până am tot umblat, vorbind cu prieteni de-ai mei, întrebându-i dacă practică ceea ce au învățat, mi-au zis că nu au timp. Toți s-au plâns de problema asta cu timpul. Jobul foarte mult, vin acasă, obosiți, mănâncă, fac un duș, mai citesc ceva și cam cad frânți. Iar în weekend recuperează cu somn. Și nu au timp. Eu cred că spiritualitatea și starea care survine în urma practicii spirituale, indiferent care este ea, sau a unei religii, trebuie integrată cât putem noi de mult în orice activitate cotidiană pe care noi o avem. Că mergem la piață, că suntem la job, că suntem într-o plimbare, într-o călătorie, gătim, în cazul de față, noi trebuie să integrăm cât putem noi de mult această stare interioară, această stare de pace. Nu poți fi creștin doar duminica la biserică 2-3 ore cât suntem acolo. Sau nu poți să te numești yoghin pentru că ai făcut 2-3 meditații pe zi de 10 minute. Sau ai făcut o postură corporală. Multă lume, am observat că separă partea spirituală de partea materială și este o mare greșeală din punctul meu de vedere. Pentru că Dumnezeu este în toată creația Lui și ne putem folosi de roadele acestei stări interioare tot timpul. Bineînțeles că uităm că e o problemă asta cu uitatul, dar atâta timp cât îți dorești să evoluezi și să te transformi în mai bine, uiți, iar îți aduce aminte, uiți, iar îți aduce aminte și în timp această stare se permanentizează, se cristalizează în interiorul nostru, în sufletul nostru, în mintea noastră și putem defila cu ea în orice activitate pe care o facem. În cazul de față, gătitul. Nu mă împiedică cu nimic în momentul când
curăț un cartof, un morcov sau tai un pătrunjel, să mă rog, să fac o meditație, să am o stare de bine, de liniște. S-a dovedit științific și în următoarele filmări o să vin cu aceste informații pentru voi, că starea pe care o avem în momentul în care noi gătim sau preparăm o mâncare se transmite, se impregnează în mâncare. Implicit o dăm mai departe. Gândiți-vă la restaurante ce e în spate. Poate ați avut ocazia să vedeți cam cum se gătește în bucătăria unui restaurant. Cu siguranță sunt și restaurante unde conduita morală e respectată, dar în general nu prea. O să discutăm în filmările următoare și despre asta. Concluzia pe ziua de azi e următoarea. E foarte important să avem o stare de liniște, de pace interioară sau chiar o stare de bucurie în momentul când gătim. Pentru că asta se transmite, iar cel care mănâncă va simți. Nu trebuie să fii psiholog, paranormal, ca să simți acea energie pe care a avut-o bucătarul când a gătit. Cromatica, aranjamentul în farfurie, toate sunt importante. Și o să discutăm în timp și despre asta. Nu pot acoperi acum în 10 minute tot ce am învățat eu într-o viață. Da? Încetul cu încetul. Cam atât pentru azi. Vă aștept cu sugestii pe blog la Gătește Terapeutic, pe Facebook la Gătește Terapeutic. Dacă v-a plăcut ce ați văzut acolo, ce ați citit, sau vreo rețetă, dați like, share. Pentru concurs, trimiteți-mi o rețetă personalizată, fără carne, bineînțeles, pe adresa vegetarienii cu 2 de i @yahoo.com. O să câștigați o carte scrisă de mine, un masaj și o nouă filmare la voi acasă. Toate bune și ne vedem în bucătărie la gătit, că deja mi-e foame. Astăzi vom găti supă instant. Am gândit să gătim supă de roșii. Dar la fel de repede ca și supa instant. Deci în 4 minute facem o supă de roșii. Avem sucul cumpărat sau făcut acasă în toamna cu mămica sau cu bunica. Și am pregătit aici ingredientele care trebuie pentru supă. Le-am tăiat eu înainte ca să nu mai pierdem timpul cu tăiat aici. Deci o ceapă tăiată mărunt, porumb, 1 litru de suc de roșii, smântână, sos de soia și curry. Și un cățel de usturoi. Așa. Și avem oala. Bun, încingem oala. Uleiul, de fapt. Punem ceapa. Un pic, nu călim mult. Până se încinge, pregătim sucul de roșii. Deci aici fac lejer pentru 3 porții. Și ieftin și bun, rapid. Deci cu rețeta asta mă pot întrece cu cei care fac supe instant. O fac mai repede ca ei. Ok. N-am mai pus ardeite, că am avut reclamații că tușeam la prima filmare. Ok. S-a făcut ceapa. Pungem cu sucul de roșii. Dăm focul mai din. Acum să știți că nu fac reclamă la
nicio marcă de sub de roșie, toate că aș putea. Ne place cum sunt operatorul video. Trebuie să pleci. Ok. Bun. Dăm un pic focul mai tare ca să dea un clocot. Maxim un minut. Cât să-și tragă acolo aromele una cu alta. Le-am pus la... se cunosc acolo între ele. Curry sau care. Așa. Bun. Sos de soia. Ok. Și porumbul. Acum sunt tot felul de rețete de supă de roșii. Poți să faci cu mazăre, cu maică mea o face cu orez, cu fidea. Filmez aici. Că am reclamații după aia că filmez în spatele bucătării și se văd toate pe acolo. Ok. I-am dat și consistență. O să facem și cu mazăre și cu mai multe feluri. Asta e doar una din rețete care se face rapid, e foarte bună și fără euri. Cum are supa instant. Ok. Lăsăm să dea un clocot. Între timp pun și usturoiul. Un cățel acolo așa de aromă. Antibiotic natural. Și acum mai stau un pic la povești. Ca să mai învățăm câte ceva. Se mai poate face cu mazăre, iar e foarte bun. Am făcut tot felul de experimente cu parmezan ras pe deasupra. O să facem altă dată și cu cașcaval. Rețeta asta acum, cum e în forma asta, e foarte bună pentru vegetariani care nu consumă lactate. Dar pentru cine consumă și lactate, varianta finală va fi și cu smântână. Deci la final vom pune și niște smântână. Asta cu smântâna, la mine în familie nu prea s-a gătit cu smântână ciorbă sau supă. În schimb, am văzut în Bucovina, am fost acasă la o fostă iubită și am văzut că ei toți acolo foloseau smântână cam aproape la orice fel de mâncare gătită. Și dacă inițial așa eram un pic contrariat, cum pui smântână la aia, pui smântână la aia, când am văzut ce gust are, am început și eu să folosesc foarte mult și de ani buni folosesc smântână și am integrat-o în multe alte rețete pe care înainte nici nu mă gândeam să le folosesc așa, în formula asta. Bun. Are o chestie, îi schimbă total gustul. Acum, repet, pentru cine e mai înclinat fără lactate, merge fără. Foarte ideal. Oricum, din ce am citit în toate statisticile astea, se pare că 45% din populația planetei are intoleranță la lactoză, așa că nu e nicio problemă. Dar eu o fac în ambele variante. Fiecare alege acasă ce și cum vrea. Așa. Deja a început să dea un clocot. Are consistență. Mai groasă. Și ieftin. Deci toată povestea asta ajunge la 6-7 lei.
Adică să tot faci acasă să gătești. Acum chiar că se cunosc toate acolo, toate ingredientele. Ia. La curry miroase, wow. V-ați plictisit? Florentina, profa mea de dicție, stă cu ochii pe mine, cred că dacă eu sunt un pic săsăit, m-a tras de ureche, vin la ore de dicție și acum trebuie să vorbesc corect. O să vedem cum evoluția în timp. Bun. Deci acum a dat un clocot. Dacă n-aș folosi și smântâna, aș putea să sting focul. Dar băgăm și smântâna. O să duc cuiva din ce am gătit aici. Știu că o să se bucure. Cum am zis și mai devreme, nu uitați starea interioară pe care trebuie să o aveți atunci când gătiți. Chiar am văzut acum câțiva ani pe Discovery un material cu o femeie care gătea în Brazilia și cânta. Și materialul exact pe tema asta era. Cum se transmite mâncării starea pe care o are bucătarul. Iar acea braziliancă îi cânta și avea tot timpul o stare de bucurie și cu toate că restaurantul arata foarte sărăcăcios, era coadă în fiecare zi la ușa restaurantului. Ok. Acum e gata. Ia să vedem ce avem noi aici. Da. O să fac niște poze, o pun în castron și o editez și pe site. Și poftă bună!